așteptat 6 ani, dar acum ai ceea ce ai visat. O televiziune adevărată, ProTV. Vă aflați în legătură directă cu Palatul Parlamentului. Peste 400 de invitați așteaptă marele eveniment, lansarea noului ProTV. Ai așteptat 6 ani, dar acum... Bună seara, România! Bună seara, București! Bună seara, telespectatori ai ProTV! Bine ați venit! Bine ați venit, domnule președinte! Bine ați venit, stimați invitați! Bine ați venit în acest palat care odată trebuia să fie un loc al dictaturii. Acum este un loc al democrației. Acum este locul lansării noului ProTV. Această lansare este un semnal că drumul care duce de la dictatură către democrație, de la izolare la comunicare, de la monopol la diversitate, concurență și liberă inițiativă, este din ce în ce mai sigur. ProTV înseamnă într-adevăr cea mai mare investiție de capital străin într-o companie privată din România. Dar nu numai atât. ProTV înseamnă o tenace încercare, o extraordinară încercare de a împlini uriașa nevoie de divertisment a milioanelor de telespectatori români, de a le da puțină bucurie. Sloganul nostru, cum bine știți, a fost te uiți și câștigi. Ce câștigi? Peste 1000 dintre cele mai bune filme de televiziune, peste 50 de seriale noi, 10 de programe de divertisment, programe de știri, programe de sport în direct, programe publicistice. Noul ProTV vrea să mai fie ceva. Și cu asta închei. Vrea să fie un omagiu adus celor care în decembrie 89 au ieșit în stradă pentru o televiziune liberă. O televiziune care să respecte așteptările și dorințele publicului. Ne place să credem că cei care au dispărut atunci dintre noi ar recunoaște în noul ProTV televiziunea pe care și-au dorit-o. Ne place să credem că vă veți uita la ProTV și veți câștiga. Vă mulțumesc. Permiteți-mi acum să vă prezint pe partenerii noștri, domnul Ronald Lauder, fondatorul companiei Central European Media Enterprises, domnul Leonard Fertig, președintele și directorul general al companiei Central European Media Enterprises. Ei sunt partenerii noștri și mai avem niște parteneri, domnilor. Acești parteneri sunt telespectatorii noștri. Ne gândim la ei întotdeauna. Domnule președinte, încă o dată vă mulțumesc că ați venit. Vă rog. Aș dori în primul rând să subliniez fericita coincidență. În această zi de 1 decembrie, ziua noastră națională, am avut prilejul dimineață să particip la inaugurarea, lansarea unui nou program de televiziune, România Internațional, operă a televiziunii naționale, care va transmite prin satelit pe o rază foarte largă geografică care acoperă întreaga Europa și zona Mediteranei. Astăseară participăm la inaugurarea
unui nou program al ProTV-ului. Așa cum spunea domnul Adrian Sârbu, o fericită îmbinare, un parteneriat eficient, care să aducă tot prin intermediul satelitului o nouă prezență în spațiul aerian și al programelor de televiziune din țara noastră, o notă de prospețime. Este și un element simbolic. La 6 ani de la Revoluția Română, să ne amintim cu toții ce era acum 6 ani. Și dacă cuiva din noi i-ar fi trecut prin cap că ne vom întâlni peste 6 ani de zile în această ambianță, inaugurând 2 televiziuni, 2 posturi de televiziune, unul public, altul privat. De altfel, România este poate țara cu cel mai mare... În ciuda celor ce se spun despre România, România este poate țara cu cel mai mare număr de posturi private de televiziune și de radio. Avem peste 40 de posturi private pe teritoriul țării, avem peste 150 de posturi de radio private. De sectorul privat a pătruns puternic și în acest sector al mass media. Aș dori să felicit echipa de la ProTV, să salut cu căldură pe domnul Lauder și colaboratorii săi, partenerul american care a venit cu multă căldură, cu multă prietenie și ne ajută să extindem această activitate utilă și să dăm o nouă imagine țării. Este într-un fel și purtătorul nostru de cuvânt, sperăm, în Statele Unite pentru a realiza și să fie simbolul acesta, această inaugurare al unui parteneriat în toate domeniile între România și Statele Unite. Felicitări și succes! Good evening. This evening is a wonderful evening for ProTV. Astăzi este o seară minunată pentru ProTV, CME and World Television. Și pentru televiziunea mondială. Pentru că astă seară România se alătură restului lumii libere având o televiziune privată comercială liberă. Nu există un simbol mai mare al unei societăți deschise decât să ai o televiziune comercială privată liberă. Asta arată lumii unde este România, că ea este parte a lumii. Veți avea filme de primă mărime, programe de cea mai înaltă calitate, iar oamenii din întreaga lume vor fi în stare să vadă România, să vadă ce reprezentați dumneavoastră și îmi face plăcere să fiu aici astăzi seară și să vă mulțumesc tuturor că participați împreună cu mine. Domnule președinte, stimați concetățeni, dear guests, când faraonii au ordonat construirea piramidelor, mulți ani, multe pietre au pus egiptenii una peste alta. Și în palatul ăsta s-au pus multe pietre una peste alta și suntem și noi foarte mândri că a fost construit de români. Pietricica care, după părerea mea, o punem astăzi, face parte din construcția noii Românii. O Românie liberă, democratică, care are dreptul la informație, care are dreptul la cultură, are dreptul la divertisment. Faptul că o televiziune privată liberă și neatârnată poate să funcționeze astăzi și să ofere românilor ceea ce se oferă de 50 de ani în toate țările normale a lumii, ne dovedește că încet, încet ne îndreptăm să ne câștigăm locul în lume,
să fim în rândul celorlalți, în rândul în care îl merităm. Eu sper că acest post de televiziune își va face datoria atât din punct de vedere educativ, cât și informativ. Vă mulțumesc! On behalf of the CME company, its employees, its management, its shareholders, angajaților, conducătorilor și acționarilor săi, aș vrea să felicit ProTV, partenerii noștri, Ion Siriac, Adrian Sârbu, cu ocazia acestui eveniment important. Asta confirmă încrederea noastră în dezvoltarea televiziunii în această regiune, Europei Centrale și de Est, în economia României, mai ales și în capacitatea partenerilor noștri de a crea cea mai bună televiziune pe care a văzut-o România vreodată și cea mai bună din regiune. Este a doua investiție la nivel național în care am fost implicați și sperăm și avem convingerea că românii se vor îndrăgosti de ProTV, așa cum s-a întâmplat și în Republica Cehă. Vă mulțumesc și vă transmit felicitările mele. E trecut de 7:30, am întârziat. Sperăm altădată să nu mai întârziem cu programul de știri. Vă invităm să-l urmăriți și vă mulțumim încă o dată. Pe strada Veseliei din cartierul Ferentare au răsunat focuri de armă. Noile proteste de stradă agravează tensiunile la Paris. Bună seara, România! Bună seara, București! Sunt Andreea Esca. ProTV vă salută! Este 1 decembrie, Ziua Națională a României. În urmă cu 77 de ani, Victor Șuiaga se afla printre cei care sărbătoreau Marea Unire. Fusese rănit pe frontul din Italia și venea direct din spital. În uniforma lui de soldat, abia întors de pe front, a mers până la Alba Iulia pentru a participa la Marea Adunare a Unirii din 1 decembrie 1918. În urmă cu 77 de ani, sute de mii de oameni s-au adunat pe străzile din Alba Iulia pentru a sărbători unirea Transilvaniei cu Moldova și Țara Românească. Printre aceștia se afla și Victor Șuiaga, un tânăr de numai 18 ani, întors de pe frontul austro-ungar. Victor Șuiaga s-a întors în țară cu numai câteva zile înainte de 1 decembrie. Acasă, după o zi de odihnă, am aflat cu surprindere și eu agitația din sat și satele vecine, pentru că toată lumea, domnule, de la copil până la moșnag, toți nu s-au duit la Alba Iulia, mă frate, să mergem pentru libertate. Românii își câștigaseră cu prețul sângelui dreptul de a avea o singură țară. Bucuria lor s-a revărsat pe străzile Albei Iulii. Oamenii atât erau de plângeau de bucurie, râdeau, se sărutau și cântau. Am plâns de bucurie și fericire, cum plâng și azi
și mă gândesc la ele. Victor Șuiaga își aduce aminte de ziua de 1 decembrie ca fiind cea mai fericită zi din viața sa. El este mâhnit însă că tinerii din zilele noastre nu știu nici măcar imnul. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, la care te-a din șiră barbarii de tira, barbarii de tira. În această dimineață, la Arcul de Triunf, președintele Iliescu, membrii guvernului și parlamentari au depus coroane de flori. În afara oficialităților, la ceremonie au asistat doar câteva zeci de bucureșteni. Ei au urmărit defilarea gărzii pe sub monumentul ridicat de regele Ferdinand. 5 zile de permisie este recompensa pe care o vor primi soldații care au defilat astăzi pe sub Arcul de Triunf. Aceasta numai dacă parada le-a ieșit bine. Militarii au fost aduși cu 3 ore înainte de începerea festivităților. Verificați-vă reciproc unul la celălalt, poziția berete, poziția eșarpei. Vă rog să vă rog. În afara oficialităților sosite în mașini Mercedes și Volvo, doar câteva zeci de bucureșteni au fost prezenți la defilare. Mi-a făcut plăcere să vin să văd. Sunt cu o delegație din partea partidului PDSR. Ion Iliescu, președintele României, a sosit la Arcul de Triunf la ora 11. După depunerea coroanelor de flori, toți militarii au defilat pe sub Arcul de Triunf. O barjă sub pavilion bulgăresc, care transporta combustibil nuclear, a fost oprită de autorități în timp ce tranzita România. După ce au verificat actele, polițiștii de la Hârșova au descoperit că barja nu a primit de la Comisia Națională pentru Materiale Nucleare acordul de a tranzita România. Căpitania portului Cernavodă a somat barja bulgărească Vapțarov să se întoarcă în portul de încărcare. Echipajul bulgăresc a primit ordin de la armatorul său să staționeze. Autoritățile române au hotărât să nu întreprindă nimic pentru a scoate barja din apele naționale. Barja Vapțarov transporta material radioactiv în 59 de containere. Cele 107 tone erau necesare centralei nucleare de la Kozlodui. Materialul provenea din Ucraina. El a fost încărcat la începutul săptămânii în portul Reni. Miercuri a trecut de filtrele românești de la Galați și Brăila. La Hârșova, polițiștii au constatat că barja nu are acordul Ministerului Mediului pentru a transporta material radioactiv. Barja a fost adusă ieri seară în portul Cernavodă. În această dimineață, o comisie de la Ministerul Transporturilor și Ministerul Mediului a decis ca barja să se întoarcă în Ucraina. Până în acest moment, nimeni de la Ministerul Protecției Mediului nu a putut preciza dacă materialul transportat de barja bulgărească este sau nu radioactiv. Deocamdată, barja și încărcătura ei rămân în apele teritoriale românești. Aseară, pe strada Veseliei din cartierul Ferentari, au răsunat focuri de armă. 6 bărbați cu măști pe fețe au deschis focul asupra lui Ilie Tudor, zis Chinezu, și a fiului său Gheorghe. Atacatorii au descins acasă la Chinezu dintr-un Mercedes gri metalizat. Ilie Tudor și fiul său Gheorghe se află la spitalul de urgență. Ei au fost împușcați aseară cu o armă de calibrul 9 mm. 6 bărbați cu fesuri negre pe față au intrat în casa familiei Ilie și au deschis focul. Au venit și au dat cu piciorul la poartă, au rupt clanța, au venit 6 inși mascați, cam cât gardul, și mi-a împușcat. Pe băiat în față, în mână, și pe soțul meu aici e operat, nu știu dacă scapă. Stăteam culcat în pat și am auzit două împușcături, două buvnituri tare de tot și m-am speriat. Și am strigat la mama, mamă, o explozie undeva. Și când am ieșit afară, am auzit țipete. Lui Ilie Tudor, glonțul i-a străpuns pieptul. El a fost operat în această dimineață, dar șansele lui sunt minime, ținând cont că este și bolnav de inimă. Lui Gheorghe, fiul său, glonțul i-a pătruns prin mână, a trecut prin falca stângă și s-a oprit în vertebra cervicală. Glonțul nu a putut fi încă extras, dar organele vitale nu au fost atinse. Apropiații familiei Ilie spun că atentatul este urmarea afacerilor ilegale pe care aceștia le fac cu alcool adus de la ruși. Familia Ilie a cerut protecție pentru cei doi răniți. Rudele susțin că 2 dintre cei 6 atacatori au fost arestați aseară. Arestarea celor doi nu a fost până acum confirmată, dar oficialități din poliție susțin că cei 6 au fost identificați și sunt dați în urmărire generală.
În această zi, nu toți se bucură că trăiesc în România. Unii își doresc mai mult decât orice să devină cetățeni ai altor țări. După ce au așteptat luni de zile în fața consulatelor, astăzi au trecut primul prag. Chiar și de 1 decembrie, mulți români vor să plece definitiv din țară. Majoritatea vor să trăiască în America, Australia sau Canada. În România, Australia are doar un consulat onorific. În medie putem spune că pe zi se depun aproximativ 15-20 de dosare. Aproximativ 5-6% sunt acceptate conform condițiilor în vigoare în Australia la emigrare. Cei mai mulți vor să plece însă în Statele Unite. Vreau în America! Vreau în America, nu vreau altceva! Până acum, la consulatul american au fost înregistrate peste 4.000 de cereri de emigrare. Pentru ca să fie acceptați în Statele Unite, românii trebuie să aibă rude de gradul 1. Zilnic se primesc 5-10 solicitări. Majoritatea sunt aprobate, dar procedura poate dura ani de zile. Sunt foarte fericită pentru că, în sfârșit, după 3 ani jumate de când am cerut viza, mi s-a aprobat și pentru mine 1 decembrie nu mai înseamnă practic nimic. Mă afun într-o altă lume și... Începând de astăzi, televiziunea română emite prin satelit un program special pentru românii din toată lumea. Îi salutăm pe colegii noștri. TVR Internațional este varianta de export a televiziunii române. Postul va emite zilnic câte 3 ore și jumătate pentru românii din diaspora. Noul post de televiziune este finanțat de la bugetul de stat. El este conceput și realizat de o echipă nouă alta decât cea care lucrează în TVR. La cârma acestei echipe se află Felicia Meleșcanu. Director adjunct este fostul crainic Mircea Calot. Postul nu poate fi prins deocamdată în țară. Ei speră ca în următoarele luni să aibă condiții tehnice pentru ca să poată fi recepționat și în România. Ambiția realizatorilor de la TVR Internațional este să fie mai bun decât cei de la postul mamă. ProTV, care începând de astăzi emite și el prin satelit, este decis să câștige bătălia în inimile telespectatorilor. Telespectatorii ProTV s-au întrebat toată săptămâna ce câștigă dacă se uită la ProTV. Astăzi, reporterii noștri i-au întrebat ce așteaptă de la noul ProTV. Mă bucur că e tinerețe multă, știri nemaipomenite, spor cât de mult, filme foarte bune. Vine, ia-mă repede, te încălzim cu toți la ProTV. Ce-aș vrea să câștig? O motocicletă. Bună ziua, ce vă doriți dumneavoastră de la noul ProTV? Un program mai bun decât la celelalte posturi. Filme bune, comedii. Vreau să câștig și eu o mașină de spălat, că am 6 copii și nu am cu ce să le spăl. Vine, ia-na repede, ne încălzim cu toți la ProTV. De la ProTV aș dori o mașină de floricire și un aspirator. Doamne, nu, nu mai râde, serios. Acum am văzut reclamele care sunt și nu... Penetrante. ProTV? Un program mai adecvat. Îndrept de la ProTV, a? Seriale din Venezuela, limonăzi. Acțiune, violență, foc. Așa cum ați văzut, ProTV are deja o nouă înfățișare. În fiecare zi veți putea urmări filme și materiale de ultimă oră, emisiuni de divertisment, sport în direct și programe de știri. Rămâneți alături de noi și veți câștiga! După ce iei masa, valoarea pH-ului din gura ta scade. Rezultatul? Pericolul apariției cariilor. Așadar, mestecă Orbit fără zahăr. Are un gust foarte bun. În plus, neutralizează valoarea pH-ului din gură și ajută la prevenirea cariilor. Savurați Orbit fără zahăr. Ajută la prevenirea cariilor. Câștigați cu Coca-Cola cel mai frumos cadou de sărbători, un autoturism de teren Opel Frontera. Trimiteți 3 etichete cu Moș Crăciun de pe sticlele Coca-Cola de 1 sau 2 litri la căsuța poștală 271 București până la 31 decembrie. Alte premii și surprize vă așteaptă în magazine. Fire.
can't hop from New York. Bruce Willis, un om greu de ucis. Acțiune, suspans. Hit artillery ass. It's him. Explodează la Pro TV vineri 1 decembrie la ora 20. Începând de astăzi, ProTV emite prin satelit în toată țara. Suntem singura televiziune particulară din România care a reușit această performanță. ProTV este și cea mai mare investiție de capital făcută până acum în România, 20 de milioane de dolari. La această oră, la Palatul Parlamentului, are loc lansarea oficială a noului ProTV. Reporterul nostru, Camelia Spătaru, ne va povesti ce se întâmplă acolo. Camelia, ești în direct. Mulțumesc, Andreea! Bună seara! Suntem din nou în direct din sala Brătianu de la Palatul Parlamentului. Noul ProTV a reușit să stârnească interesul politicienilor din România. Lângă mine se află acum președintele României, Ion Iliescu. Domnule președinte, televiziunea v-a făcut zâmbetul celebru. Despre zâmbetul dumneavoastră s-au făcut foarte multe comentarii. Care este secretul acestuia? Eu cred că fizionomia fiecăruia este o oglindă a sufletului său. Deci zâmbetul meu reflectă o stare de spirit interioară. Indiferent de condițiile în care am trăit, mi-am menținut încrederea, speranța și un oarecare optimism pe care îl reflect în acest zâmbet. Domnule președinte, care credeți că este rolul unei televiziuni? Să fie o simplă tribună pentru politicieni sau să-i tragă de mânecă atunci când aceștia uită cine au ales? Cred că, în primul rând, televiziunea nu este consacrată politicienilor. Are o deschidere mult mai largă. Dar în condițiile vieții noastre deschise, democratice, sigur că politicienii apar pe ecran. Televiziunea trebuie să facă ambele lucruri de care vorbesc. Să le ofere și tribună de exprimare și să-i tragă și de mânecă când trebuie. Vă mulțumim, domnule președinte. Și acum dăm legătura în cealaltă parte a sălii unde se află colegul meu, Geo Procopie. Geo? Mulțumesc, Amelia, bună seara, sunt Geo Procopie. Trebuie să vă spun pentru început că invitații noștri se află încă sub impresia spectacolului oferit în această seară la lansarea noului ProTV. Lângă mine se află domnul Ronald Lauder, președintele executiv al CME, compania care a investit în ProTV. Domnule Lauder, v-aș ruga să ne spuneți care este motivul pentru care ați făcut această investiție. I believe in Romania. Cred în România. And I believe Romanians want great television. Au într-adevăr nevoie și doresc să aibă o televiziune cu totul excepțională. Vă mulțumim. A fost domnul Ronald Lauder, președintele executiv al companiei CME, companie care a investit în ProTV. În urmă cu mai bine de un an, în viața noastră a tuturor, a apărut ProTV. ProTV a fost, este și va fi o continuă sursă de nou și spectaculos. ProTV reprezintă istoria unei experiențe unice în media românească. Seara, vă spune Cristina Pânzaru. Lângă mine se află domnul ministru Teodor Meleșcanu. Domnule ministru, ce așteptați de la noul ProTV? Așteptăm de la noul ProTV să fie elementul de echilibru indispensabil în mass media română, un competitor foarte serios al televiziunii naționale și sperăm în același timp un colaborator foarte bun al televiziunii naționale în transmiterea unei imagini cât mai adevărate despre viața de la noi, așa cum este, cu lucrurile bune,
și cele mai puțin bune. Deci sperăm foarte mult să fie unul dintre pilonii sistemului informațional din România și în același timp, dacă se poate, și un mijloc de divertisment de care avem cu toții mare nevoie. Vă mulțumim! Iar acum dăm legătura colegului nostru, Marius Toader. Marius? Hai, am dat drum. Lângă mine se află vedetele ProTV și câțiva dintre colegii mei. Ce înseamnă, într-un cuvânt, pentru dumneavoastră ProTV? Tranziție ușoară. ProTV este o lumină pe care cred că merită să o și asculți. ProTV egal minune. Cel mai tare post din sud-estul Europei particular. ProTV înseamnă profesionalism. ProTV cu siguranță o deschidere. ProTV înseamnă cele mai bune știri. ProTV un nou drum. Succes. Divertisment. Dinamism. Noutate. Acțiune. Forță. Cadu-te-o. La ProTV te uiți. Trecem la știri externe. Politica de austeritate a guvernului francez stârnește proteste tot mai violente. După mișcările greviste și marșurile studențești la Paris, au avut loc azi noapte ciocniri de stradă. Conflictul s-a declanșat după ce forțele de ordine au împiedicat o coloană de demonstranți să ajungă la sediul Adunării Naționale. 6 polițiști au fost răniți în confruntările cu studenții. Circa 100 de tineri au spart vitrine, au răsturnat mașini și au devastat sediul facultății Jussieu din Cartierul Latin. 25.000 de studenți au participat ieri la marșul parizian. Îi cer ca guvernul Juppé să suplimenteze cu 2 miliarde de franci bugetul învățământului. Și ziua mondială de luptă contra SIDA a fost marcată de proteste în capitala Franței. Demonstranții au blocat traficul în Piața Republicii, criticând lipsa de preocupare a guvernului în problema SIDA. La Paris, această maladie ucide zilnic 10 persoane, număr record în Europa. NATO a dat astăzi semnalul verde pentru operațiunea de pace din Bosnia. Un prim contingent va pleca începând de mâine spre Balcan pentru a pregăti debarcarea celor 60.000 de militari. El va trebui să asigure infrastructura comunicațiilor. Forța NATO propriu-zisă va sosi în Bosnia după semnarea pe 12 decembrie a acordului de pace. Președintele Bill Clinton a fost salutat astăzi cu 24 de salve de tun la sosirea sa în capitala irlandeză Dublin. Bill și Hillary Clinton au fost apoi oaspeții președintelui Mary Robinson. Pe agenda liderului american s-a mai aflat o întâlnire cu premierul John Bruton, discursul la Banca Irlandei și la Parlament. Cu o zi înainte, Clinton a vizitat provincia britanică Irlanda de Nord, unde a fost întâmpinat de populație ca un emisar al păcii. Prezența sa a grăbit semnarea unui acord care va relansa procesul de pace în Irlanda de Nord. Și acum știrile sportive. A fost prima zi din finala Cupei Davis. Echipa Statelor Unite luptă pe terenul din Moscova. Cupa Davis a ajuns la 95-a finală din istoria ei. La Moscova, pe o zgură care a costat 25.000 de dolari, America a venit pentru a încerca să câștige a 31-a oară salatiera. Meciul de deschidere i-a opus pe Pete Sampras, primul jucător al lumii, și Andrei Cesnokov, al 90-lea în clasamentul ATP. Spectatorii moscoviți speră într-o minune, pentru că Andrei este omul care a salvat 9 mingi de meci în fața lui Stich în semifinale, punând Rusia în situația de a evolua cu salatiera pe masă. Sampras nu este însă Stich. 3-6, 6-4, 6-3, 6-7, 6-4. Pete învinge, dar părăsește terenul purtat pe brațe din cauza unui cărcel. În Philadelphia, în prezența promotorului Don King, boxerul american de categorie grea Mike Tyson s-a întâlnit cu următorul său adversar, Buster Mattis Jr. Tyson a declarat: "Sunt aici ca să lupt, sper să fac un serviciu publicului." Don King a adăugat: "Cred că a fost o tragedie pentru Atlantic City că nu a mai acceptat să găzduiască acest meci. Pentru Philadelphia va fi în schimb o binefacere." Cauza pentru care statul New Jersey a refuzat să mai găzduiască afacerile lui Don King este procesul în desfășurare intentat promotorului în urma unei acuzații de fals și uz de fals. Acestea au fost știrile de astăzi, 1 decembrie. Andreea Esca vă mulțumește pentru atenție și vă dorește o seară plăcută alături de ProTV. Peste câteva minute, cei care îl iubesc pe Bruce Willis îl pot vedea în Greu de ucis.